Salut, la un nou episod aici cu noul update. Deci aici suntem cu noul update și cu Nea Spikey. Dacă n-ați văzut videoclipul, trebuie să vă uitați să vedeți. Și cu remodelul pe Pem, o nouă pe Pem. My tools ain't for fools! Și ghicit asta ar fi foarte bine. Ok, avem aici remodelul pe Pem. Foarte interesant, eu l-am testat. Dacă aveți Pem, și dacă unii cred că nu știau, Never too old to be a bit bold! mult mai mare decât legendara. Și îmi pare așa ciudat. Hai că ar fi culea să luăm pe episodul de astăzi. M-am jucat un pic, am mai luat cei pe shop, așa, am și skin-ul ăla pe Bull. Unde e Bull? Yeah, that'll teach you! Nu vreau să mă joc cu el momentan. O să-i dăm doar... No, I'm in charge! Da. Uite. Angry bull! Don't mess with the bull! Spuneți dacă l-ați luat. Dați un like dacă l-ați luat. Și dacă facem 5 like-uri la episodul... Nu știu ce să fac. Astăzi cred că da și mai încet ăsta, că poate nu mă auzeam. Da, cum spuneam, update-ul, chestii de Jackie, așa, ăla e mai realitate mai mare că legendară, și pe așa primul. Remodelul! Că închepem. E de el primul. Opa, Daryl. Ok. Uite skin-ul nou. Eu mă apăs pentru Bull. Primul... a jucat chiar bine. Da, na. Jackie rămâne un prau pe brawlerul ăsta. Adică nici bine nu l-am luat în 2 zile la... Mamă, dar Daryl-ul ăla sparge pe ce prost e Barley! Ok, Daryl-ul ăla... Coște! Bă, da, mulți mai Daryl mai sunt. Uitați-vă doar câți Daryl sunt. Bă, voi vedeți câți Daryl sunt? What? Mamă, și ăsta vine fix. Îți băga la mijloc. What the fuck? Mult noroc să mă bați. Ce prost. Îl se văzun puțin HP decât în ăla intră să-și aici, că... mult noroc să-l bat eu pe ăla. Cum să-l bat eu? Da, hai că-l bătui de nu mai putui pe ăsta. Are 9 de cum să-l bați? Daryl-ul ăsta. Nenorocit ăsta de Daryl. Bine, al doilea win. Ok, am luat al doilea win. Și-am mai primit un remodel și eu nu-mi dau seama. Că așa și cu Frank. Ok, Mr. P rămâne la fel, văd. Hai să ne uităm la fiecare, ok. Pe așa. Da, Bea și-a primit aia la albina. Mare lucru. Tic, nu. Tara, nu. Dynamite, nu. Doar mă uit. Ăsta că nu știu cum. Nu mă conectez să-l iau eu pe ăla, da. Ginny, nu. Mortis. Nu. Ems? Na. Da, văd că putem juca și cu Ems. Ems nu prea e bun pe mapa asta. Colt? Nu. La mișcare? Nu, chiar nu-mi dau. Scuzați-mă chestiile astea. Ok. Piper? Nu. Și-a primit atunci remodel. Rost trebuie să-și primească remodel. Ok, Bull, l-am văzut pe... Are și o altă animație. Da, în episoadele vechi, cred că se vede cum era pe înainte. Și Poco așa primit la aia, n-ai știe. Hai să jucăm câteva, cred că un meci mai trebuie să mă joc cu Jackie. Și îmi dau 100 de dele și mi-au un Brawl Box. Da, un meci cu Jackie și gata. Asta e ultimul meci cu Jackie. Cred. Faci mă să ia feca. Prostule. Bă, da, mă bag șoca, este un Bull. Bine, Jackie e mult mai OP decât Bull. La propriu. Bă, 3 cutii în același loc? Bă, se poate asta? Că eu nu știam. Spargem imediat cu Jackie, că de-aia. Mulțumesc! Da, cred că am făcut videoclipul ăsta și pentru serbarea canalului meu, care are și el un an de când l-am făcut. Hai că da, mă bați dacă e. Chiar mă bate, ești nebun? Cum mă bat? Da, dacă mă băga mai mult în el mă omoră, 100%. Da, o să moară ăla. Stăm aici să ne regenerăm. Bă, chiar nu moare ăla? Bull.
cred că e alt Daryl de ăla. Ok, ăsta e cam periculos. Nu va trebui să stau mult prin zona. Ok, mai dăm așa câteva hituri. Dar rămâne Jackie unul dintre cei mai OP brawler. Dacă avea atacul mai... Bă, da, multe pemuri mai sunt. Dacă aș primi remodel, ce căcat. Îți dai seama că sunt multe. Acum a dat după... Nu o să mai fie. Ok, aia va muri. Da, și o să băga la mijloc. Hai de capul meu. Bă, dar uite că... Bine, am și multe trofee pe Jackie, ce-i drept. Ok, nu știu ce să spun. Win games and free games. Ce? De fake? Deci să mor să 12 ori cu Jackie. Nu, deci... Hai să jucăm. Mamă. Brawl Bass. Hai să vedem cu cine mai trebuia să ne jucăm. Cu Poco nu vreau să mă joc pe joc. Să mă joc extrem de mult. Mr. P. Ce trebuie să fac eu cu Mr. P? Mr. P. Ok. Defender. Trebuie să mor de 28 de ori. Pardon. De 24 de ori. Eu nu mor de... Ok. Ok, Brawl Box-urile nu mai sunt. Vreau să iau și Mega Box-ul ăsta. Poate următorul Mega Box e pe aici. Ăștia-s free. Ok. Să mai jucăm un match. Jucăm un match la... S-am văzut că s-a băgat înapoi cu zonă. Interesant. Încă doar la sol pot. E să văd eu cu ce să mai mă joc. Ems. Ce trebuie să fac cu Ems? Dau și aici. Ems. Trebuie să câștig 6 jocuri cu Ems și îmi dă 250 de dălea. Ok, hai să jucăm. Cred că o să mai dau mai bine, o să mai stai pe filmare între timp. Ok, trebuie să câștigăm 6 meciuri. Foarte ușor, nu? Cred că trebuie să fim pe plus. Cu hoapa, așa. Și o să luăm și ăla de la free. Poate ne pică Gale. Hai că ne pică Gale dacă e. Ok. Luăm aici boxurile. Bine, nu pot să filmez mai mult de 15 minute. Dar v-am spus, dacă strângem 3 like-uri, fac FNAF Plus. Film. Vor fi în total 12 capitole. Nu vreau mai mult de 12, că cine știe câte episoade trebuie să fac. Și așa fac 12 episoade doar. Acum nu prea m-aș băga nici pe mijloc, știi? Că poate găsesc un Shelly în față. E nasol pe Ems pe mapa asta, că nu-i făcută de mapa asta. Ok, dacă era cineva acolo e mort acum. Bine, și Ems rămân. Bine, eu pe Ems am luat-o de frică. Când s-a lansat aveam 8000 eu. Ok, mamă, ce bă, l-au să moară unul. Bă, mă lași? Bă, tu... Uite de ce mi-era mie frică să mă duc pe mijloc. De asta. Hai că-l bat tu pe prostul ăsta, uite câte dăle are. Acum înțelegi de ce mi-era frică? Poate întâlnești așa ceva. Ok, nu știu dacă am făcut. Da, am făcut un win. Ok, foarte, foarte bine. Foarte bine. Și cum trebuia? Pulgosaj trofene. Ok, avem aici un big box. Te rog să lucești. Hai că lucește dacă. Bă, da, multe token doubler-uri mai dai. Dăm și mie gemuri. Bai, 86. Hai că am eu 3 gemuri. Da. Ok. Mega box-ul pe aici. Ataca. Șansa legendară cum mai e. Da. Dar uite că nu mai scrie aia. Ăla poate să spice oricând. Dar poate să spice de aici. Dacă dăm aici și finalul la ăsta, ce naibii mai e? Poți să... ăsta e mojurile alea. Gale. Aici, bonus big box. Serios, să-mi dai un big box? De ce nu? New pin, Gale. Da, mă, uite, poți să-l câștigi pe Gale aici. Ok. Trebuie să mă joc ceva. Bine, cam asta a fost episodul. Deja sunt de aici de 9 minute. Asta a fost episodul și o să ne vedem. Pa, pa.